Salut la canalul Vital Garaj. Azi ne-a adus poșta niște piese foarte interesante, amușile de schiriem, la care erau comandate pentru un prieten bun, Sergiu. Așa că amuși deschidem, zicem dacă toate piesele au venit, dacă toate e în regulă și deja îl bucurăm pe clientul care le-a cumpărat, le-a ordinat și de să începem. Ca de obicei, o tonă de hârtii, o tonă de nehârtii. Sergiu ți-a venit țava, care merge pentru însă antigelul, stare foarte bună. Ce mi-a dat comanda aici? Tac, pe lângă asta a venit cilindru, ți-a venit de la cutie, hidraulic, care apasă ambriajul, așa. Noi reclamă la companii nu le facem. Aici e senzorul de temperatură pentru modelul vechi. Dacă se vede, este din aluminiu, făcut special, care ține o leacă mai mult. Tot e și cu garnitură. Reclamă nu facem, că banii nu plătesc pentru reclamă, așa că noi reclamă nu le facem la pațani. Și eu mai venit aici. Este a venit a doilea cilindru care se pune la pedal, hidraulic de sus, de la planșeu pedalier. Așa că care aveți nevoie, adresați-vă. Nu, aici au venit, cum să credem noi, planetarele. Planetarele. Așa. Au venit planetarele zdelea de 100 de mm GTI. Planetara nou-nouță, aș musca nu s-a umblat în credința. Tot întreg, numai luat-o și instalat-o pe mașină. Aici i-a venit tot cu setul și de șuruburi. Sunt tot. Șuruburi noi, planetară nouă, tot nou. Așa. Video ăsta o trimite pentru Sergiu. Om așteaptă de mult să se vie toate piesele. Care și el un proiect, un Golf 2, care a fost 1.6. Asta și a doua planetară, șuruburile sunt înăuntru, asta e planetara lungă, tot este. Numai pus-o, Sergiu, și cu prabă softă, să te văd la magazin după pivă. Asta e a doua planetară care a venit. Prima cutie am făcut-o, iar vedem și a doua cutie și scrie și întresa. Stai că stai telefonul și ne încurcă. Așa. Aici a doua cutie, vedem ce se întâmplă și cu a doua cutie. Așa. A doua cutie, ca de obicei, iar de fie o toană. Așa, și au venit o cutie de al Mr. Gico. Vedem și aici pus înăuntru. Aha, aici e colba de benzină de la rezervor de bac 3, tot cu pompă, cu tot înăuntru. Că, cum v-am zis mai înainte, omul din Golf 2 1.6 benzinar a instalat motor GTI și își pune cutie hidraulică, își pune șambreajul, cutie hidraulică își pune, după care
își face tot motorul și îl reinstalează din nou și schimbă toate modificările. Cum v-am zis la motor, aici a venit setul de setul kitul de distribuție cu pompă de apă și ultima a venit setul de ambriaj. Setul de ambriaj e discul, discul, placa de presiune și rulamentul. Tot este. Așa că sper, Sergiu, să fii mulțumit de toate piesele care sunt date. Deja așteptăm de la tine mai multe videouri și mai multe videouri așteptăm de la tine, Sergiu. Așteptăm când ai să le instalezi toate piesele, să faci tu video, să vadă oamenii câtă muncă, cât chin ai pus în mașina ta, câți, să zic, nervi, poate puțin, peste câți oameni ai dat, și buni, și răi, oameni care te-au susținut, oameni care nu te susțin. Dar la câte piese ai, câte lucruri interesante ai pe mașină, ar fi foarte interesant când începi să o completezi până la maxim, să pui și niște poze, video, când le montezi. Aș fi recunoscut ca să mulțumești la oameni care te-au ajutat, și a vopsi mașina, care te-au ajutat la completat mașina, care ți-au dat o idee, un sfat și multe alte interesante. Cu permisiunea ta eu am să pun o poză, două cu mașina ta frumoasă care este la model, la momentul dat, dar așteptăm și de la tine video când îți instalezi motorul, cutia, tot îi spui instalația, speedometru cu MFA și multe alte lucruri. Sperăm cu timpul ai să pui și tu condiționer, să ai și condiționer mașina și cu un bloc de ABS, pentru că odată ce instalezi un motor puternic, tot timpul tragi atenția și sistemul de ABS. Eu știu că tu ai frâni puternici, deja a fost trimis frânele de 280-288 mm care vor fi pe mașina ta și așteptăm de la tine. Mulțumesc pentru vizualizare și dacă aveți întrebări, adresați-vă în comentarii mai jos. O zi bună și pe curând!